Startul distracției va fi dat de cetatea Codrului, după care pe scenă vor urca elevii școlii de arte și ansamblurile folclorice din localitate, care vor prezenta dansuri tradiționale românești, maghiare și germane. Organizatorii nu au uitat nici de comunitatea romă, ce de la trandafirii negri își vor susține momentul artistic după orele prânzului. Capetele de afiș pentru ediția din acest an sunt Mateo și Andreea Bălan pentru publicul tânăr, în timp ce fanii muzicii rock românești au pregătit o altă surpriză. Pe lângă concerte și dansuri tradiționale, tot în cadrul Zilei Orașului vor fi premiați și câștigătorii concursului Ardut Oraș Înfloritor.